Salut toată lumea, numele meu este Alex și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Așa, mapa asta este cumva, deci noi suntem niște doctori care sunt youtuberi. Super, nu? Regulile încet. Hai să vedem și pe spital. Hai de la ei. Domnilor, sunt doctorul și am nevoie de ajutor. Nu am nevoie de nimica. Hai să luăm liftul. Am jucat această mapă să văd cum e. Pac, pac. Să vă arăt cum merge și liftul. Știu și eu să fac un ăsta. Cu stick pison, dar e greu cu repeaterul. Aici este camera de pacienți. Aici este masa de unde mănânci. Și să vă arăt și ce e important. E imens de mare spitalul ăsta. Vă spun eu. Ignorați. Nu știu. Aici este liftul. Nu am nevoie de apă. Da, s-ar puțin frumos pun și eu pe mâini. Doctor. O să fie doctor. Hai să nu am echipamentul de doctor. Pac, pac, pac. Pac, pac, pac. Super. Așa. De prima operație. Linux. Asta nu știu. Te-am făcut-o. Hai și înainte. Sunt lucruri necesare. Ai nevoie de ăsta, ai nevoie. Știu ce trebuie să faci, trebuie să-i locuim, să înțelegi și... Da, n-am nevoie. Trebuie să luăm următor să dureze ceva. Da, imediat o să luăm. E cumva ca o mapă de pe calculator, dar care a făcut și Dante din și mai... Da, nu știu cum să spun. Trebuie să înlocuiești toate părțile de corp. Salbă. Vă și mie promovare. Trebuie să înlocuim săgeata. Mai e o operație ciudată care el are un papuc. Vedeți voi despre ce e. Hai să luăm tot sângele ăsta de aici, că nu ne place. Deci bă, că toporul ăsta, târnăcopul ăsta sparge greu. Trebuie să-i punem eficiență. Dar n-a zice după aia lumea că trișez! Și nu uitați de like și subscribe. Sau 10 ani așa. Și maximum de 15 minute. Însă că după aia trebuie să pun toată lumea înapoi. Acum pot să cobor jos. Uitați-vă cât să luăm pe tot. Stai. O să cobor. Ne vă cobor așa, nu? Nu vreau să le pun. Doctor. Și gata. Trebuie să-i punem ăștia.
Se aude puțin muzică, dar nu cred că se aude mare. Gata, super. Gata. Da, să punem și itemele. Păstrăm tot la fel. Avem mai 5 minute. Cred că o să facem de 3 oameni. Oricum o să fie mai multe părți. Ăsta are un papuc ca problemă. Vedeți ce papuc ăla este? Dacă încerc să... Nu știu. Nu știu ce să zic, apar n-am. Eu nu prea voi pleca. Asta să vedeți mai bine, acesta este un papuc. E un papuc în asta. Ce să fac cură? Să-și puțin. Aici am devenit, i-am luat-o simplu, acum trebuie să-i luăm acest papuc. Trebuie să ne grăbim. Hai. Stai că este ziua mea de nume și să-l snipa. Este ziua mea de nume și toți prietenii de pe Facebook, am zis. Dar fiecare. Super. Hai. Hai. Nu știu de ce nu dă luna neagră. Cu plăcere. Te-am salvat, frate. Nu, de ce pe piche de nou. Făcut. Este minigame-ul. Cred că fata asta o să fie ultima care e și cea mai bolnavă. Nu asta alta. Uite pe fata asta. Stai că vreau să-mi fac o poză. Iată.
Hai, repede, repede. Luăm sângele. Bineînțeles, sau nu mai bine zis. Am uitat să le luăm alea, am uitat să luăm alea, am uitat să le luăm alea, ia uite oasele. Am uitat să luăm alea, unde-s? Sau nu, da, le-am uitat. Unde-s? Des, mă. Zi repede. Mă, unde mă? În 4 minute n-am timp, că o să fie deja grele. După eu mă aveam pe asta. Pe asta care e cea mai... Nu știu, ochiul de după asta. Că trebuie aici să punem ochiul. Păi. Opa! Nu o să bine, nu sperăm că nu să mai avem timp de 15 minute. Așa. I-am făcut tot ok. Și v-am pupat.